Bună dimineața, este 7:46. Am plecat de un sfert de oră din Kayseri. Ideea a fost să plec dimineața pentru a evita aglomerația, dar nu mi-a ieșit foarte bine. Cred că trebuia să plec și mai devreme de atât. Astăzi îmi doresc să ajung pe Dark Canyon. Am de parcurs 374 de kilometri până acolo. Mare parte din drumul de aici până acolo este asfaltat. Însă o mică bucată pe malul râului Eufrat este neasfaltată, dar cu africana nu o să am absolut nicio problemă. Din câte știu eu, drumul poate fi practicat chiar și cu o mașină, cu o gardă la sol ceva mai înaltă. Între timp am aflat că în orașul acesta, antrenor la echipa locală a fost Șumudică și oamenii chiar îl iubesc pe Șumudică. Și mi se pare foarte ciudat, pentru că în România este subiectul tuturor glumelor. Nu pot să înțeleg cum un român în România nu este apreciat și într-o altă țară e chiar iubit. Asta cred că ține mai mult de cultura noastră. Am făcut o scurtă oprire în Pinarbashi să cumpăr apă și ceva de mâncare, iar apoi o să continui drumul către Dark Canyon. S-a schimbat puțin peisajul, zona asta nu e chiar atât de bine dezvoltată. Acum trebuie să mă întorc să iau motocicleta, pentru că am parcat-o puțin mai departe și am mers pe jos să găsesc un loc unde să pot să mănânc ceva. Huh? No, no water, no. Can you tell me again the name of this? How is called the soup? Soup. Called? Yeah. Okay. Ben Türkçe biliyorum iyi. Türkçe biliyorum yani. I don't understand. Cât de tare poate să fie ciobanul ăsta călare pe măgar? Foarte tare. Am ieșit de câțiva kilometri de pe drumul principal și situația arată în felul următor. Doamne, nu pot să cred că am 245 de kilometri pe așa ceva. O să trebuiască să opresc undeva să prind mai bine gențile din spate, pentru că nu sunt mulțumit de felul în care stau pe motocicletă și trebuie să umblu la setări, să trec pe modul off-road, pentru că în momentul de față sunt pe tur și controlul tracțiunii e la nivelul 5 sau 6, ceea ce înseamnă că de fiecare dată când motocicleta simte că pierd aderența pe roata spate, îmi taie din putere, și pe off-road n-am nevoie să-mi taie din putere, pentru că roata spate pierde aderența permanent. Da. No, clar trebuie să opresc pe undeva pe aici, să le prind mai bine și să verific dacă într-adevăr ăsta e drumul, pentru că nu prea îmi place ce văd. Da. M-am întors până la urmă din drum, pentru că mai e varianta cu drumul principal de pe care am ieșit eu, numai că GPS-ul meu n-a știut că drumul ăsta e neasfaltat și, sincer să fiu, să merg 57 de kilometri până unde începea asfaltul
nu are niciun rost, adică pe acolo mai mult cu 40-50 la oră n-aveam cum să merg și asta înseamnă o oră și ceva. În schimb, mai bine ies la drumul principal și merg cu 110 și ca timp e mult mai bine. În schimb, o să merg câțiva kilometri în plus, dar asta nu e nicio problemă. Mai devreme am alimentat la un Shell, cred că era, și am vorbit cu băiatul de la pompă și mi-a spus să merg pe drumul ăsta, că e mai rapid. Mi-a spus că asfaltul e impecabil și deocamdată nu pot să-l contrazic. E ok asfaltul. Față de cum a fost mai devreme drumul acela, ăsta chiar e bun. Acum să vedem cât ține minunea. Eu ca asfalt. Dau și moschee aici, cred. Nu? Moschee, cred că e aia. Școală. Cel puțin așa pare a fi. Oricum, zona asta a Turciei chiar e foarte remote, adică foarte puține mașini am întâlnit pe drum și nu sunt localități, adică cred că ultima dată când am intrat într-o localitate a fost acum 40 de minute și vreo 80 de kilometri în urmă, sau chiar mai mult, n-am fost atent, dar foarte remote. Cumva ăsta e genul de drum pe care vrei să mergi cu un adventure sport ca ăsta. Cel puțin asta vreau eu. Desigur, se poate și pe un drum mult mai urât, dar nu sunt genul de rider care să-și dorească vibrații în tot corpul și degeaba, adică când ai o alternativă bună, de ce să nu mergi pe ea? Am făcut o scurtă oprire să vă arăt un peisaj superb și nu mă refer la africană, pe aia ați mai văzut-o. Mă refer la râul Eufrat. Dacă ai rău de înălțimi, nu îți recomand să vii aici. Râul Eufrat împreună cu râul Tigru delimitează Mesopotamia. Mesopotamia înseamnă ținutul dintre râuri și se întinde pe teritoriul la mai multe țări, printre care Turcia, Siria, Irak și Iran, dacă mi-aduc eu bine aminte. Cele două râuri se întâlnesc și se varsă în Golful Persic. Lăsând la o parte lecția asta de geografie,
Eu zic să vă uitați la priveliște. Se vede și luna pe cer. No, e extraordinar. Chiar mă bucur că am ajuns aici și vă recomand, dacă aveți drum prin Turcia, să ajungeți și în zona asta, pentru că merită. Salut! Nu mă așteptam să mă mai întâlnesc cu romul pe aici. Da. Ce? Ai avut parte până acum? Nu. Nu? Nu. Salut! Salut! Bogdan, Adrian. E bine. ați făcut câteva zile. Da. Încotro mergi? Pe Death Road și apoi Batumi. A, te duci spre Georgia. Da, și apoi în Armenia cobor și mă întorc acasă. Aș fi vrut să mă duc și în Baku, dar e închisă Azerbaidjanul. Da? Da. Din motive politice, habar n-am care e situația acolo. Oricum, dacă aveai viză de Turcia, nu cred că puteai intra, nu știu în care din ele. În Armenia nu poți să intri. Armenia? Da. Păi e granița între Turcia și Armenia închisă din 93. Da. Deci, de când m-am născut eu, Armenia. Mergi fără mănuși? M-am jucat pe telefon și am mai filmat. Cum a fost drumul? Ușor. Chiar nu mă așteptam să fie așa accesibil. Da. Deci poți să vii și cu matizul pe aici. Da. Dar mergi mai mult pe asfalt, nu? Clar, da. Păi n-am cauciucuri pentru așa ceva. Și mâine pe Dead Road-ul ăla, nu știu dacă o să fie chiar simplu pentru mine. E bucățica, coborârea aia. Atât. Doar atât, nu? Atât, când rezi până sus în pasul ăla e asfalt și de acolo e coborârea și după coborârea, după Baiburt, n-ar trebui să mai fie rău. Da. Super, poate ne mai vedem pe drum. Tot acolo mergem. Da, poate mâine, cine știe. Bine, să aveți drumuri bune, salut! Deci pot să jur că nu mă așteptam să mă întâlnesc cu alți români pe aici. Și sunt 1700-800 de kilometri din Pitești până aici. Din Iași mă gândesc că sunt aproape 2000. Pe aici chiar e periculos.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Hotel? Okay, Hotel. This? number gate starter. Okay. Să vedem ce zice Hotel Kent. Welcome. Hotel, one room? Yes, yes, yes. One people? Yes, yeah, me. Can I see the room? To see, yes. Okay. Ce ai, mai lux? Rămâne. O scot la 100 pe asta.